Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Vărsător. Haideți să vedem despre ce este vorba și ce noutăți vin către noi. În primul rând, pe 3 iulie are loc luna plină în Capricorn, în casa voastră a 12-a, în casa subconștientului, în casa începutului, în casa karmei transgeneraționale și în casa intuiției, a spiritualității, dar și a izolării. Din casa a 6-a, soarele în rac va lumina această eclipsă. Casa a 6-a are legătură cu echilibrul între viața profesională și viața personală, cu sănătatea mentală, cu sănătatea emoțională și fizică, cu mentorii care pot apărea în viața noastră să ne ajute, cu rutina noastră de zi cu zi. În consecință, pot apărea acum la suprafață concluziile ultimelor 6 luni, care au legătură cu aceste aspecte. După cum bine știm, o lună plină vine cu nevoia de finalizare sau de corectare a acțiunilor din trecut. În acest context puteți să vă dați seama acum dacă ați avut un dezechilibru în ceea ce ține de viața voastră profesională sau personală. Poate v-ați izolat într-o oarecare măsură sau poate ați avut vise și nu ați știut cum să le interpretați. Poate cineva din familia voastră a fost într-o perioadă de izolare personală, de solitudine și acum ajungeți la concluzia că puteți face ceva pentru această persoană. Tot acum puteți ajunge la concluzia că ați urmat un tipar în rutina voastră de zi cu zi, în pașii pe care îi faceți realmente de când vă treziți și până când mergeți înapoi la culcare seara, care au legătură cu familia voastră, cu arborele vostru genealogic, că este ceva ce vi s-a transmis, un mod de a fi și un mod de viață. Capricornul înseamnă în primul rând asumarea responsabilității propriei vieți. Cine sunt și cine devin. Iar racul vorbește despre familie, trecut, casa mea, rădăcinile mele. Cine sunt eu raportat la familia mea, dar cine sunt în primul rând eul meu autentic. Această lună plină va aduce nevoia de a concluziona și de a corecta. Se vor petrece evenimente care ne vor ajuta în această direcție. Mai departe, pe 10 iulie, Marte, planeta acțiunii, se mută în semnul organizat al Fecioarei în casa voastră a 8-a. Iar casa 8-a vorbește despre următoarele: resurse împărtășite, contractele deja semnate, banii partenerului meu, taxe, impozite, datorii, pensia alimentară dacă este cazul, putere, este o casă a misterelor, a subiectelor tabu, a ocultismului, a psihologiei, a manipulării. Marte aici vine și spune trebuie organizare. Dacă crezi că ceva ți-a fost ascuns, poți descifra acum misterul. Dacă tu ai impresia că undeva ai fost manipulat la nivel de contract, poți acum reface contractul, termenii și condițiile de funcționare. Dacă aveți pe rol partaje, divorțuri, discuții despre ruperea contractelor, acum puteți să traversați cu ușurință această provocare și această perioadă, întrucât veți avea energie să susțineți toate aceste lucruri. Vă veți organiza mai bine, veți lucra mai bine, veți lucra mai lucid, mai conștient, mai atenți la detalii și mai organizat. Tot această casă este casa morții și a renașterii, a transformării și cea care ne ajută să ne eliminăm fricile. În sfârșit, acum pot. Următorul eveniment important din luna iulie se petrece pe 17 și anume luna nouă din rac, în casa voastră a 6-a. Se întoarce amprenta pe rutina voastră de zi cu zi, pe echilibrul dintre viața profesională și personală, dar și pe sănătatea voastră sau pe nevoia de a vă găsi un mentor, de a găsi pe cineva care să vă ajute. Racul vorbește despre casă, despre familie, despre trecut, despre părinți, despre echilibru și despre sănătate. O lună nouă înseamnă trasarea de noi direcții. Acum, în sfârșit, știu, după ce am conștientizat cu luna plină din Capricorn cine sunt și cine vreau să devin și mi-asum responsabilitatea propriei mele vieți, acum am șansa să-mi clădesc una nouă. Prin a-mi propune acest lucru, prin a-mi propune să fac ca mine, într-o manieră sănătoasă și foarte coerentă. Mai departe, pe 22 iulie, Venus, planeta iubirii și a stimei de sine, a banilor, retrogradează în Leu în casa voastră a 7-a, în casa relațiilor conștiente 1 la 1.
în casa partenerului vostru de viață, în casa partenerilor de afaceri, în casa celor mai buni prieteni, în casa tuturor parteneriatelor pe care le aveți voi, dar și în casa justiției. O retrogradare vine întotdeauna cu nevoia de introspecție. Ne oferă o portiță, un fel de reasigurare a propriilor noastre convingeri sau ne oferă ocazia să le ajustăm, să le corectăm. Planeta iubirii și a banilor în semnul pasiunii și al sufletului, al bucuriei de a simți viața și de a ne bucura de aceasta, într-o perioadă de retrogradare ne aprinde reflectorul pe lucruri precum banii, iubirea, stima de sine, bunurile noastre materiale. Dacă avem contracte în desfășurare, putem să le reevaluăm astfel încât acestea să fie corecte. Dacă avem impedimente, provocări în relația noastră de lungă durată, acum le putem scoate la suprafață și putem corecta ce anume nu funcționează acolo. Pe o perioadă de retrogradare, de obicei apar din trecut emoții la suprafață sau oameni din trecut sau locurile din trecut care pot avea legătură cu banii, cu iubirea. Foști parteneri pot apărea aici, foste discuții despre bani, locuri pe care le-am vizitat alături de partenerii noștri, amintiri din trecut. Ce avem de făcut acum este să ne păstrăm o stare de echilibru și să fim foarte coerenți și lucizi în deciziile pe care le luăm și în emoțiile noastre, să încercăm să ne echilibrăm. Pentru că în această perioadă fie ne vom simți ușor deconectați de la ceea ce simțim, fie vom simți prea mult. Leul este un arhetip dramatic. Pentru următoarele 40 de zile, pentru voi în relații, o perioadă de retrogradare poate aduce multe. Fie treceți la un alt nivel cu partenerul de viață și vă puteți căsători, fie foarte mulți puteți ajunge la concluzia că nu mai doriți să continuați relația cu cineva anume și poate însemna chiar divorț, depinde după caz. Aceeași temă a relațiilor cu Venus în Leu în perioada de retrogradare a mai avut loc în 2015. Poate vedeți ce s-a întâmplat atunci în viața voastră pentru a găsi acum o cheie a succesului sau să traversați mai ușor această perioadă. În 4 septembrie lucrurile își vor reveni și dacă apar persoane din trecut, posibilitatea ca ele să plece, să dispară exact așa cum au apărut, este una majoră. Deci nu vă bazați prea mult pe aceste lucruri, decât dacă vă dați seama că relațiile sunt unele solide și au la bază iubire. Tot pe 22, soarele vine aici în Leu, în casa voastră a 7-a, să sprijine retrogradarea planetei Venus și va scoate cu siguranță la suprafață toate chestiunile la care Venus acum lucrează și vă va face să vă puneți realmente întrebări și să conștientizați, fără să omiteți ceva sau fără să mai puteți ascunde sub preș, într-o oarecare măsură, toate aceste chestiuni. Vine și cu mult optimism și vă ajută cu siguranță să ajungeți la concluziile potrivite vouă. Revitalizează sau vitalizează, după caz, casa a 7-a. Să vedem așadar ce aduc și cărțile oracol pentru vărsător în luna iulie. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată. Fulgerul și o întrerupere, numărul 41. Poate avea legătură cu casa voastră și cu casa imaginii voastre publice. Deci, prin luna plină din Capricorn în acest moment, voi puteți să vă curățați în primul rând imaginea în fața partenerului vostru sau să ajungeți cumva la vreo discuție cu partenerul vostru de viață prin care să conștientizați că acesta sau aceasta are o imagine total greșită și eronată despre voi. Sau poate vă dați seama acum că ceva nu funcționează bine și trebuie să schimbați. Aveți parte de niște conștientizări care vă opresc din acțiunile pe care le făceați, dar tot răul spre bine. Vă oferă structură și un nou început. Sau poate unii dintre voi doriți să faceți o achiziție legată de casă sau aveți niște chestiuni legate aici pe partea de familie, cu părinții, cu trecutul, care vă dau bătaie de cap, vă creează o stare de disconfort, dar unul vine de la Cartea Magicianului care confirmă faptul că aveți puterea să faceți lucrurile pe care le doriți, să vă împăcați cu cineva din trecutul vostru, dacă aceasta vă este și dorința interioară.
Pentru alții dintre voi s-ar putea să vi se amâne o călătorie, să fiți cu băgare de seamă, nu este neapărat, dar există posibilitatea. Avem cochilia și abundența, 2 și 5, banii mei, modul în care îi fac și casa 5-a, printr-o activitate care îmi face neapărat plăcere. Abundența pentru voi vine printr-o formă foarte creativă sau voi puteți face banii printr-un job care să vă facă și plăcere, să fie o chemare a sufletului vostru acolo. De asemenea, în zona relațiilor, în zona casei a 7-a, unde voi o aveți pe Venus retrogradă acolo, pe întreaga perioadă a verii, vor apărea niște lucruri, niște discuții, unele relații se vor suda foarte bine, iar altele vor ajunge cumva la o concluzie și concluzia va aparține vouă. Relația, evident, numărul 35, 8. Casa 8-a. S-ar putea ca unii dintre voi să aveți aici parte de divorțuri sau partaje și acum să aveți ocazia să finalizați o dată și pentru totdeauna ceva și să vă simțiți ușurați. Pentru alții dintre voi s-ar putea să vă dați seama că nu vă simțiți fericiți în relația voastră de iubire, iar alții dintre voi s-ar putea să vă dați seama că este momentul să vă așezați la casa voastră și să intrați într-o relație de lungă durată cu cineva. Și flamingo, numărul 2, înalta preoteasă și distracția. Pentru voi luna iulie va fi clar o lună a parteneriatelor în care puteți cunoaște pe cineva care să vă dea așa cumva puțin lumea peste cap, să fie o lună în care vă veți simți foarte îndrăgostiți, foarte exuberanți, foarte energizați și optimiști și să fie într-adevăr o ocazie rară, unică în viață, în care voi să ajungeți să cunoașteți dragostea adevărată. Este parteneriat aici, cineva vă poate corespunde acum, o relație se sudează foarte bine și este tot ceea ce vă doriți voi și acest lucru vine ca o conștientizare sau după o lungă perioadă în care ați tot așteptat sau în care lucrurile nu au funcționat neapărat bine. Mai departe, pentru vărsător luna iulie, colaborarea sufletului. Ce frumos! Și numărul 6, casa 6-a, luna 9 din Rac. S-ar putea ca la locul de muncă să vă găsiți voi pe cineva cu care să începeți o relație de iubire sau s-ar putea pentru foarte mulți dintre voi să fie o lună în care să eliminați din viața voastră tiparele negative sau tiparele care vă întrerupeau abundența în parteneriate, la locul de muncă, între casă și serviciu și acum în sfârșit să vă relaxați puțin și să atingeți o stare de echilibru interioară formidabilă prin care și voi și partenerul vostru de viață să vă simțiți bine. Colaborarea sufletului aici vă indică și următorul lucru. Dacă voi nu vă iubiți pe voi înșivă, atunci nimeni altcineva din exterior nu o va putea face. Casa 6, după cum vă spuneam, este casa sănătății și sănătatea fizică se dobândește prin sănătatea interioară, în primul rând, emoțională, spirituală. Tema voastră de interes în această lună va fi abundența, prosperitatea. Averea voastră stă în sufletul vostru și în bucuria voastră de a trăi în relație. Foarte mulți s-ar putea, după cum spuneam, să vă puneți întrebări din acestea existențiale și să vedeți exact ce vreți de la viață, ce vă doriți de la viață și către ce vă îndreptați. Este un fel de punct de cotitură pentru voi în iulie. Evident, sunt foarte mulți oameni care trec frumos pe lângă aceste tranzite și rămân în aceeași situație, în aceleași provocări. Nimic rău în asta. Avem de-a face cu arhetipul Taur și Gemeni, respectiv Săgetător și Scorpion, casa 8-a, deci axa banilor și axa cunoașterii. Vreți să vă dezvoltați, vreți un serviciu mai bun, vreți să începeți un nou plan de afaceri, vreți să începeți un nou serviciu sau un nou plan de economii. Pe de altă parte, unii v-am spus ar putea să încheiați niște discuții despre cheltuielile pe care le aveți atât voi cât și partenerul vostru de viață și să depășiți niște lucruri foarte importante, să încheiați niște credite, să treceți niște blocaje, să încheiați
Este o lună este o lună care pe voi vă ajută să ajungeți la o finalitate. Să vedem ce ne spun și cărțile de tarot pentru vărsător, luna iulie. Tot îmi vine să spun rac, s-ar putea unii dintre voi să aveți legătură cu racul sau cu semne de apă, sau iulie să fie într-adevăr o lună foarte importantă și decisivă într-o privință. Pentru vărsător în relații, planul material și planul emoțional sau spiritual, medical. Unii dintre voi văd că veți participa la niște concursuri sau aveți un concurs, concurați cu cineva sau poate copiii voștri o fac sau câștigați ceva. La nivel de relații avem 8 de cupe, 5 de monede, 3 de bâte și cavalerul de bâte. După cum spuneam, cu toată activitatea din casa a 7-a cu Venus retrograd acolo, este o lună de introspecție prin care voi vă dați seama de toate nemulțumirile pe care le aveți în relație. Și vă simțiți foarte singuri pentru că fie voi, fie partenerii voștri aveți această senzație de izolare, dar care se va încheia de îndată ce Venus va ieși din retrogradare, pentru că aici există speranțe, există o portiță. Voi aveți un ideal, voi aveți o iubire, voi știți ceva, voi gândiți ceva, dar în exteriorul vostru ajunge foarte puțin și poate sunteți percepuți greșit. Cavalerul de bâte vine cu pasiune, se reaprinde flacăra pentru unii dintre voi. Mergeți, ieșiți din această perioadă de izolare și de singurătate către ceva ce sperați, către ceva ce vă face foarte fericiți. Dacă sunteți singuri acum, intrați într-o relație cu cineva, puteți atrage în viața voastră pe cineva foarte îndrăzneț, foarte pasional, dar fiți cu băgare de seamă, care și riscă mult sau care este și foarte aventurier într-o oarecare măsură. Pentru cei care sunteți căsătoriți, aici este destul de multă nemulțumire și deși sunteți într-o relație cu persoana voastră dragă, sunteți cam separați posibil de serviciu sau separați de o rutină care v-a împiedicat până acum, de acolo să fie niște discuții, dar aceste lucruri se pot ameliora printr-o călătorie, poate printr-un concediu împreună. Pentru că am aceste două cărți aici. Iar pentru cei care sunteți separați, voi aici vă clădiți viața după o speranță care poate deveni realitate acum, dar așa cum am precizat și anterior, poate fi una de scurtă durată, o întâlnire, o reuniune de scurtă durată până când Venus va intra din nou în mers direct. Este bine să fiți cu băgare de seamă și să știți aceste lucruri pentru a putea vedea ce decizii luați. Ce înseamnă 8 de cupe pentru cei singuri? 4 de monede. Pentru voi se termină această perioadă a restricției, a singurătății. Pe de altă parte, să știți că foarte mulți dintre voi, cei care sunteți singuri, vă doriți într-adevăr pe cineva, dar sub o formă sau alta, vă și place viața voastră exact așa cum este ea acum. Sau aveți o karmă din trecut. O karmă familiei, o karmă a tiparelor transgeneraționale acolo care vă împiedică, vă face să fiți nemulțumiți voi sau cumva ajungeți să faceți partenerul de lângă voi să fie nemulțumit sau atrageți oameni veșnic nemulțumiți în viața voastră. Pentru cei căsătoriți, aveți înalta preoteasă. Conexiunea voastră este una de natură spirituală, dar în egală măsură este și una prin care voi să ajungeți să vă cunoașteți foarte bine unul pe celălalt. Comunicarea la voi aici este cheia și comunicarea poate fi și mărul discordiei în această relație pe care o aveți sau în căsnicia voastră. Cu cât comunicați mai bine, cu atât mai bine pentru toată lumea. Iar pentru cei care sunteți în separare, aveți eremitul, traversați o perioadă de introspecție, exact cum arată și tranzitele pentru voi dedicat, pentru ca voi să înțelegeți exact că trebuie să vă asumați viața voastră, că trebuie să fiți fericiți voi cu voi înșivă, fără ca exteriorul să fie cel care vă face fericit, pentru că nu exteriorul ne face pe noi fericiți. Putem avea orice pe lumea asta, tot treaba
sufletului nostru cu noi înșine este. Căutați niște răspunsuri pe care le puteți și primi. Persoana la care vă gândiți voi acum este și ea într-o formă de izolare, fie este plecată la viața sa, se distrează pe aici sau caută să-și clădească un imperiu după propriile sale valori, da? Sau pur și simplu nu vorbiți în acest moment pentru că așa a fost să fie acolo. Pentru 5 de monede avem cavalerul de cupe. Acest 5 de monede se va prescrie cu cavalerul de cupe, care înseamnă bucurie. Venus în Leu înseamnă bucuria vieții. Care este bucuria vieții mele? Apar din trecutul vostru prieteni foarte buni care acum pe perioada verii sunt veniți, vă distrați, vă simțiți bine, sau poate un ex sau o fostă iubită, un fost iubit din trecut pot apărea aici cu cavalerul de cupe. Din nou, vedeți că durează 40 de zile, s-ar putea să rămână, s-ar putea să plece de unde a venit. Ce spune 3 de bâte pentru toată lumea? Pajul de bâte. Pajul de bâte este o energie care spune că trebuie să fiți un pic mai determinați, trebuie să vă regăsiți voi bucuria vieții și să știți așa ce vreți. Pentru unii dintre voi s-ar putea să aveți parte de parteneri geloși, iar pentru alții dintre voi s-ar putea ca voi să fiți cei geloși și atunci să aveți grijă la aceste lucruri, pentru că văd aici niște gelozie în relațiile de iubire, că sunteți singuri, că sunteți separați, că sunteți căsătoriți, aveți așa o notă de gelozie în plus, care s-ar putea să vă încurce. Folosiți această energie pentru a fi șarmanți, pentru a fi determinați, pentru a fi mai pasionali. Este pasiune aici, pasiune și sentimente pentru voi în luna aceasta, iar cavalerul de bâte aduce ca și clarificare cartea Îndrăgostiții. Îndrăgostiții sunt o alegere în iubire, o iubire echilibrată, deci pentru voi luna iulie este și despre pasiune, plăcere fizică, sex și așa mai departe, dar și emoție. Trebuie o îmbinare între aceste două lucruri, dar trebuie și o vacanță, trebuie și puțină relaxare. Trebuie o doză de încredere aici. Pentru toată lumea, 9 de bâte. Da, voi ați traversat o perioadă în care v-ați apărat, dar acum aveți toate resursele necesare să mergeți mai departe, să depășiți obstacolele. Și 9 de monede, închideri de ciclu, incredibil. Să fiți singuri, să fiți siguri pe voi înșivă. Aceasta este pentru voi în relație energia lunii iulie, 9 și 9. Ați trecut prin multe și este o lună prin care veți avea ocazia să vă dați seama cine sunteți și cine vreți să fiți de acum înainte. Vreți să fiți iubitul, iubita cuiva, vreți să fiți soțul, soția cuiva, vreți să fiți singuri, vreți să fiți într-un parteneriat, etc. Îți spune că atunci când tu vei fi bine cu tine și îți vei regăsi bucuria de a trăi și îți vei asuma responsabilitatea asupra vieții tale, vei fi foarte atrăgător în ochii celuilalt, indiferent că sunteți împreună sau separat, și atunci veți descoperi din nou această iubire, romanță, pasiune, joacă, da? Este o energie creativă cu care vine și soarele aici. Să vedem cea mai bună carte pentru cei singuri. Sirena. Tentația s-ar putea să te ducă pe tine către tărâmuri îndepărtate, să spunem. Să aveți grijă, uite, pentru cei singuri, că veți fi așa atrași foarte magnetic de cineva și tentația aceasta să fie exact punctul acela de cotitură în care să o luați fie stânga, fie dreapta. Cu cât veți fi mai stăpâni pe voi, nici prea, nici foarte, cu atât mai bine vă va merge în această lună. Pentru cei căsătoriți sau într-o relație stabilă, avem elementul de apă, emoțiile sunt într-un punct culminant. Și aici avem Scorpionul, Peștii și Racul. Poate aveți legătură cu aceste semne astrologice sau poate treceți printr-o furtună emoțională, ori voi, ori partenerul vostru, care este gelos, care da vă iubește, dar este și foarte gelos și foarte furios și foarte impulsiv și foarte imatur. Și atunci lucrurile acestea se pot relaxa prin a petrece timp împreună de calitate, prin
pentru că petreceați foarte mult timp separat, cumva cel puțin din punctul lor de vedere, și prin a comunica foarte mult, prin a comunica. Iar pentru cei separați, avem vântul schimbării și mediul tău înconjurător sau viața ta așa cum o știi trece prin tranziție, prin schimbări, sau acel Marte în Fecioară, în casa sexualității, a intimității, da? Care ne spune că la nivel de intimitate acolo cineva a fost mai puternic sau că au fost niște jocuri de putere, tot așa gelozie, ceva manipulare care trebuie eliminată acum și acele lucruri au fost cele care au cauzat posibil ruptura dintre voi. Iar pentru ca voi să ajungeți din nou la împlinire, trebuie elevată puțin vibrația, curățată, iertat trecutul și gândit mai pragmatic, mai coerent, mai lucid. Mai departe, în zona planului material, avem diavolul, roata, 5 de cupe și 5 de bâte. Tot Marte în Fecioară vă ajută pe voi să eliminați toate parteneriatele care v-au încurcat până acum la nivel material sau care v-au dezavantajat pentru că ați suferit pierderi care nu erau ale voastre, nu voi trebuia să pierdeți tot ce ați pierdut. Sunt lecții de viață, evident, pentru toată lumea, dar sunteți într-un punct în care veți putea, dacă vă doriți, să vă schimbați norocul, modalitatea în care priviți, veți avea aici o șansă să refaceți, să revizuiți niște contracte, fie contractul de muncă, să vă găsiți un alt serviciu, fie o casă, ceva legat de o casă aici este pentru că avem diavolul care aparține Capricornului și vorbește despre imobiliare, unde voi tot investiți bani, dar nu este casa voastră, mai ales dacă stați în chirie, fie contracte dacă sunteți antreprenori, unde ați pierdut, posibil să le fi făcut, dar le-ați făcut pe mai puțin decât trebuia, doar să fie semnate. Și roata destinului aici vine cu schimbarea norocului, cu schimbarea jocului. Vă ajută să ieșiți din niște încurcături și datorii financiare. Despre ce vorbește diavolul aici? Înalta preoteasă, deci despre neclarități, despre niște lucruri care posibil să vă fi fost ascunse sau despre ceva haos în contractele voastre. Ori aveți provocări pe partea aceasta contabilă, ori faceți la nivel financiar lucrurile total inconștient și atunci vă puteți organiza mai bine. Este nevoie de o schimbare cu siguranță pe planul acesta material. Și avem cavalerul de cupe și 6 de spade. Pe voi vă ajută un mentor, mai ales că aveți luna nouă în rac, da? În casa 6-a, fix casa 6-a, să ieșiți din această provocare. Dacă aveți provocări la nivel financiar sau la serviciu, cu jobul, uite și cavalerul de monede, aici ceva foarte stabil, și vreți să faceți niște schimbări, trebuie să vă sfătuiți cu cineva, pentru că veți primi ajutor de la cineva foarte coerent și foarte lucid, foarte matur în abordare, care vă va da niște sfaturi foarte bune. Și pentru roată avem magicianul, după cum spuneam aici, toate provocările pe care le-ați avut până acum se pot încheia, dar trebuie cu pixul în mână și cu foaia de hârtie trasat foarte bine un plan nou și foarte clar de această dată. Mai departe, pe plan emoțional sau medical, spiritual, avem pajul de cupe, lumea, steaua și 8 de monede. Voi aici aveți în primul rând unii dintre voi un copil cu care lucrați într-o zonă de terapie pentru vindecare. Este ceva atipic, nu știu, poate aveți pe cineva copil, nepot, cunoașteți pe cineva mai mic, mai tânăr de vârstă care are ceva atipie, provocări și asta este grija voastră numărul 1. Pentru alții dintre voi vă vindecați. Luna plină din Capricorn poate însemna și mă externez din spital, ies dintr-o instituție, dintr-o izolare. Casa 12 este cea a izolării, a spitalelor, a instituțiilor, deci are legătură aici cu cineva, cu un copil. Steaua este vindecarea, dar nu neapărat, cu cineva mai tânăr decât voi poate fi,
vindecarea și lumea. Ajungeți la vindecare, închideți și lăsați în urmă niște lucruri, pentru că acum puteți lucra, fie schimbați o terapie, fie vă vindecați de ceva mai repede decât credeați. La nivel emoțional, tot așa, dacă are legătură cu partea aceasta emoțională, voi căutați iubirea, dar iubirea vine din interior, de la voi către voi. Vă liniștiți. Pentru voi luna iulie posibil să fie o lună cu foarte multă liniște. Unii dintre voi aveți legătură și cu un berbec care vă ajută în vindecare. Pe unii dintre voi nu este neapărat, dar poate fi. Iar pe plan spiritual aveți o conștientizare, se închide un ciclu, o karmă care are legătură cu voi din copilărie. Pentru alții dintre voi mai văd aici ceva provocări cu alcoolul sau cu niște dependențe pe care acum le puteți închide, puteți cere ajutor, puteți face o terapie dacă este cazul. Avem puterea de a o lua de la început, puterea de a schimba lucrurile sau Venus în leu. Venus în leu spune prea mult sau prea puțin. Încercați să găsiți o stare de echilibru în această lună, pentru că până în septembrie vă veți lămuri în niște privințe, veți găsi niște răspunsuri care până acum erau doar așa la nivel ipotetic. Avem temperanța, vindecare. Aveți legătură cu semnul peștilor, unii dintre voi aici, cu semnul leului sau cu un semn de foc. Alții dintre voi aveți puterea să vă vindecați, aveți puterea să treceți peste toate provocările acestea și să ieșiți învingători și mai puternici din ele. Încă un mesaj pentru voi. Devotare și visuri îndeplinite. Viitorul aparține celor care cred cu tărie în visurile lor. Casa 12, luna plină din casa 12 din Capricorn. Atunci când îmi asum viața și am încredere în mine și îmi dau seama că nu aparțin familiei mele, că eu sunt eu și ei sunt ei și că noi toți preluăm din familie și din mediul în care creștem lucruri, ne recăpătăm bucățile pierdute din noi, devenim meul nostru autentic, încrederea în noi înșine și pornim la drum. Iar pentru voi dinamica casa 6, casa 12 are legătură cu aceste lucruri. Îmi recapăt eu sănătatea, îmi recapăt echilibrul interior în rutina mea de zi cu zi și fac lucrurile așa cum cred eu că este cel mai bine pentru mine și pentru familia mea. Să vedem talismanele. Vacanță pentru foarte mulți dintre voi, iubirea, transformați ceva la nivel de iubire cu foarte mare ușurință sau trebuie să transformați, să schimbați ceva în relația de iubire, pentru că altfel ajungeți la finalitate. Aveți două posibilități, practic, să vă faceți relația să meargă sau să o încheiați. Din nou iubirea, trebuie încheiat un tipar. Aici există niște credințe care vă împiedică să aveți armonie. Este karma aici în relație. Comunicarea este una mai anevoioasă. Luna nouă din Rac vă va ajuta să ajungeți la această stare de împlinire. Aveți două pisicuțe, intuiția, pentru că aveți amprentă pe casa 12-a. Abundența este o vară pentru făcut planuri. De acum înainte puteți trasa o nouă direcție la nivel de plan financiar. Casa 8-a, iată, resemnate contractele, reevaluate, pentru că undeva ieșiți în pierdere. Aveți aici semnul Scorpionului. Aveți ajutor de la divinitate, din nou tema copilului, aveți nevoie pentru copil de bani sau copilul vostru aici traversează o perioadă ceva atipic, dar care are soluție cu foarte multă răbdare. Veți face o călătorie, unii dintre voi, neprevăzută.
Aveți o libelulă, aveți foarte multă șansă de reușită, mai ales în iubire. Iată, o vacanță, o întâlnire cu cineva, se poate repara, vindecarea. Vindecați o relație, trebuie înțelepciune. Alții dintre voi, atenție că veți fi tentați, iar alții, uitați, are legătură cu serviciul vostru. Puteți acum aplica pentru un nou serviciu sau în afaceri, semna contracte noi, dar intuiția va fi cheia în această lună pentru parteneriatele voastre. Cineva care este pe aici are legătură cu zona asiatică, sau poate faceți o călătorie în zona asiatică, cine știe, Bali, Thailanda. Unii dintre voi, atenție la dietă, mâncați lucruri destul de artificiale sau atenție la lucrurile din Matrix, la programările predictibile, așa, pentru că există aici o credință care vă încurcă. Unii dintre voi aveți legătură cu Statele Unite sau acolo este cineva sau visați către o schimbare, o mutare. Alții dintre voi aveți migrene. Este ceva exotic aici sau atenție la stomac și la lucrurile picante, pentru că s-ar putea să aveți ceva provocări cu stomacul sau mai exact cu lucrurile picante, cu alimentele picante, să aveți aciditate, gastrită. Aici aveți pe cineva care vă iubește, este reciprocă trăirea și cu toate astea trebuie o schimbare pentru că ceva nu funcționează bine aici. Unii dintre voi veți ajunge la concluzia că terminați o relație, iar alții dintre voi veți avea o întâlnire cu cineva, cu îmbrățișări, cu pasiune, cu iubire, cu bucurie. Cineva vă cheamă. Alții dintre voi, atenție la substanțe toxice sau dacă aveți copii mici, atenție pe ce pun mâna. Aici e o nevoie de curățare profundă. Deci este o nevoie de să curățați ceva profund. Este la nivel de rutină, mai ales la nivel de rutină. Undeva este balanța înclinată prea mult și energia vă spune că este în timpul să reparați ceva, să înclinați ceva. Și la intimitate, la nivel de sexualitate, alții dintre voi veți da lovitura, aveți o mare realizare, iar alții dintre voi, atenție să nu vă loviți la lovituri, la julituri. O mătușă, auziți ceva legat de o mătușă și pentru alții dintre voi aveți nevoie de odihnă. Taxele și impozitele, deci contractele vor fi clar. Dacă sunteți antreprenori, nu știu, freelanceri, lucrați pe cont propriu, trebuie făcută o vizită la contabilă sau o discuție cu contabila sau revizuite contractele pe care le aveți. Dacă aveți contract de muncă, se întâmplă ceva acolo cu contractul de muncă, trebuie resemnat, nu știu, negociați, cereți o mărire pentru că o puteți primi. Și cam atât, dragii mei, pentru luna iulie. Sper să aveți o lună minunată, plină de realizări, așa cum vă doriți voi să fie. Și să vă odihniți, să aveți vacanță frumoasă, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!